Dacă mor eu vreunul, cine o să mai vină pe aici? Cine o să strângă toate astea? O, Doamne, cât îmi e de greu, cât îmi e de greu. Fără mine? Fără tine. Acum nici cu tine nu mi-a fost prea ușor, da. Ștefane, nu-ți fie frică. Să mor? Să trăiești, dragul meu. Viața e o luptă pe care eu am pierdut-o. Dar tu, tu, bărbatul meu puternic, o să câștigi. Trebuie să o câștigi pentru Ștefania. Doar nu o să o las singură pe lumea asta, nu? Am cancer. Cancer. Uite cum sună. Cancer. Credeam că e o zodie, zodia cancerului, dar uite că e zodia suferinței. Și dacă n-ai? Și dacă am? Chimioterapie. Nu că-mi cade părul, că asta s-a rezolvat mai de mult. Tot chinul ăla, toată suferința aia, toată... Și toți în jurul meu, zi și noapte, stau și se chinuie și ei și fac sacrificii. Nu. De ce? De ce? Pentru că te iubesc. Nu vreau să mă iubesc așa. Dar așa iubesc oamenii, Ștefane. Cu durere, cu răbdare. Cine iubește cu adevărat, te iubește și când îți petreci luna de miere în frecăței, cum mi-ai dat tu de înțeles, și când ești pe morfină. Nu. Nu. Nu pot așa, eu nu vreau așa. Te trag pe toți după mine în suferința mea. Și gândește-te la Ștefania. Ce o să facă ea când o să mă vadă cum mor în fiecare zi cu un pic? Cum mă sting? Nu, Ștefane. Aici e un loc fără durere și întristare și suspin. Nu mă minți?